Bună! Eu sunt Miruna și bine ați venit la Human Habits. Astăzi vreau să vă povestesc despre filmele mele preferate din toate timpurile. Astăzi nu o să fac cine știe ce introducere și o să trec direct la subiect pentru că clipul ăsta o să fie oricum destul de lung. M-am gândit mult și am făcut diverse topuri până să ajung la varianta asta. Și pe lista mea finală sunt destul de multe filme și nu vreau să renunț la niciun titlu pentru că fiecare a fost ales cu un scop. În același timp, nici nu vreau să fac un clip mult prea lung și greu de urmărit. Așa că am decis ca astăzi să vorbesc despre 10 filme de pe lista mea și săptămâna viitoare să vorbesc despre restul de 10 filme de pe listă. Deci, practic, or să fie 2 episoade. Sper să vă placă lista de azi, hai să începem! Good Time. Filmul e regizat de frații Benny și Josh Safdie și a fost lansat în 2017. Pe scurt, e vorba despre Connie și Nick, doi frați care încearcă să jefuiască o bancă, dar lucrurile se complică și Nick ajunge să fie prins de poliție. Connie află că trebuie să facă rost de $75.000 ca să îl elibereze pe Nick. Așa că pe parcursul unei singure nopți, vedem toate lucrurile pe care Connie e dispus să le facă pentru a-și elibera fratele și pentru a se salva și pe el. Povestea și estetica filmului îți dau senzația că ești în mijlocul unui coșmar în culori neon. Personajele principale și în special Connie sunt niște antieroi inadaptați care trăiesc în sărăcie și pe care societatea nu-i dorește. Și care evident că or să facă mai devreme sau mai târziu niște alegeri îndoielnice. Ideea asta de erou proscris mă duce cu gândul la o serie de lucrări făcute de Roman Dolici. Seria asta se numește Kings și mi se pare că se leagă cumva de universul filmului, cel puțin în mintea mea. Mi-a plăcut foarte tare filmul ăsta pentru că îți arată fix ce nu vrei să vezi și cumva îl pune pe spectator în imposibilitatea de a ține cu cineva. Pentru că orice fac personajele astea, oricum o să te nemulțumească și o să te dezamăgească. Cumva e ca atunci când îi dai 10 lei unui cerșetor și te superi dacă își cumpără alcool sau țigări. Chiar dacă în realitate știi și tu foarte bine că e imposibil să-și schimbe viața cu aia 10 lei. Când ești eliberat din închisoare pentru bună purtare, chestia asta se numește Good Time. De aici și numele filmului. Din distribuție fac parte Robert Pattinson, Benny Safdie, Jennifer Jason Leigh și Talia Webster. Filmul e disponibil pe Netflix. La La Land. Filmul e regizat de Damien Chazelle și a fost lansat în 2016. Pe scurt, e vorba despre o poveste de dragoste dintre un pianist care iubește jazzul și o actriță. Iar ăștia doi încearcă să se descurce cum știu ei mai bine cu relația lor și în același timp să-și vadă fiecare de visul lui. La La Land e un musical super frumos, cu o coloană sonoră absolut fabuloasă, compusă de Justin Hurwitz. De regulă, musicalurile nu prezintă povești foarte credibile, sau nu sunt spuse într-un mod foarte credibil, și mi se pare că La La Land face chestia asta cu succes. Din distribuție fac parte Emma Stone, Ryan Gosling, J.K. Simmons și John Legend. Filmul e disponibil pe Netflix. Fight Club. Filmul e regizat de David Fincher, e o adaptare cinematografică a romanului cu același nume scris de Chuck Palahniuk și a fost lansat în 1999. Pe scurt, e vorba despre un tip insomniac care începe să meargă la întâlnirile unor grupuri de suport în speranța că o să reușească să se elibereze emoțional și în felul ăsta o să reușească să doarmă. Treaba asta funcționează destul de bine pentru el până în momentul în care, tot la întâlnirile astea, o întâlnește pe Marla, care vine aici pentru că e singură. Între timp, insomniacul îl întâlnește complet întâmplător pe Tyler, care e un vânzător de săpun. Și din vorbă în vorbă, ăștia doi decid să organizeze un club secret de lupte. Toată treaba e foarte faină până în momentul în care insomniacul descoperă că Tyler nu e cine credea el că e. Aș zice că Fight Club e un film despre identitate, rebeliune, libertate, durere și despre faptul că regulile sunt făcute doar pentru a fi încălcate. Din distribuție fac parte Edward Norton, Brad Pitt, Helena Bonham Carter și Jared Leto. Filmul e disponibil pe Amazon. A Separation. Filmul e regizat de Asghar Farhadi și a fost lansat în 2011. Pe scurt, e vorba despre Nader și Simin, care sunt căsătoriți și au împreună o fiică de 11 ani pe nume Terme și sunt în pragul divorțului. Ăștia doi chiar se iubesc, dar au mentalități și valori foarte diferite.
și Simin are la dispoziție 40 de zile să-și convingă soțul să plece împreună definitiv din Iran și să-i ofere fiicei lor o viață mai bună. Nader refuză categoric ideea pentru că e hotărât să rămână acasă alături de tatălui care suferă de Alzheimer. Simin se mută la părinții ei și Terme decide să rămână cu tatăl ei în speranța că așa va reuși să își reîmpace părinții. Evident că situația se complică și în final fiecare individ decide să facă ce e mai bine pentru propria persoană. Filmul nu are coloană sonoră, cu excepția genericului de final. A Separation e primul film iranian care a câștigat vreodată un Oscar. Din distribuție fac parte Leila Hatami, Payman Mahdi și Sarina Farhadi. Filmul e disponibil pe Amazon. Her. Filmul e regizat de Spike Jonze și a fost lansat în 2013. Pe scurt, e vorba despre un scriitor care ajunge să se îndrăgostească de un sistem de operare pe nume Samantha. Lucrurile se complică, Theodore, care e scriitorul, începe să devină din ce în ce mai confuz, iar Samantha începe să se dezvolte și să evolueze într-un mod destul de bizar din cauza relației lor. Evident că, având tema asta, filmul propune niște situații destul de plauzibile și de probabile. E suficient să ne gândim la felul în care evoluează inteligența artificială, realitatea virtuală și nevoia noastră interminabilă de validare și de conexiune umană. Theodore are și o fostă soție, iar la final înțelegem foarte clar de ce s-au despărțit. Având în vedere că filmul ăsta e foarte personal pentru Spike Jonze, e posibil ca soția din film să o reprezinte pe Sofia Coppola, adică fosta lui soție din realitate. Estetica filmului e un retro-future absolut superb. Din distribuție fac parte Joaquin Phoenix, Rooney Mara, Amy Adams și Scarlett Johansson. Filmul e disponibil pe HBO Go. Uncut Gems. Filmul e regizat de frații Safdie și a fost lansat în 2019. M-a entuziasmat foarte tare filmul ăsta pentru că e clar că am o slăbiciune pentru frații Safdie și e la fel de clar că am o slăbiciune pentru Adam Sandler. Pe scurt, e vorba despre Howard Ratner, care e dealer de diamante, bijuterii și alte pietre prețioase. Printre altele, Howard are și o slăbiciune pentru jocuri de noroc, șmecherii și pariuri. Chiar dacă e un personaj care face super multe tâmpenii, te face să vrei să-i fii alături și să îți dorești să câștige. Dar, evident, cu cât se apropie de ceea ce își dorește, Howard începe să înțeleagă că nu poate să fugă de consecințele acțiunilor sale la nesfârșit. Daniel Day-Lewis l-a felicitat personal pe Adam Sandler pentru rolul ăsta. Din distribuție fac parte Kevin Garnett, Julia Fox, Idina Menzel, Lakeith Stanfield, The Weeknd și Eric Bogosian. Filmul e disponibil pe Netflix. The Willowbiz. E un film de animație regizat de Chris Pern și lansat în 2020. Și e absolut superb și mega amuzant. Pe scurt, e vorba despre copiii familiei Willoughby care realizează că părinților chiar nu iubesc deloc și consideră că le-ar fi mai bine de unii singuri. Așa că fac un plan ca să-și trimită părinții într-o vacanță din care să nu se mai întoarcă. După plecarea părinților, copiii merg și ei într-o călătorie, în urma căreia înțeleg ce înseamnă cu adevărat familia. Și toată treaba asta e narată de o pisică superbă, care e jucată de Ricky Gervais. Din distribuție fac parte Alessia Cara, Maya Rudolph, Terry Crews și Will Forte. Filmul e disponibil pe Netflix. Love. Filmul e regizat de Gaspar Noé și a fost lansat în 2015. Aici vreau să intru în câteva detalii pentru că mi se pare că filmul ăsta e prost înțeles. Așa că o să urmeze câteva spoilere și dacă vrei să le eviți, ăsta ar fi momentul să dai skip. Treaba cu filmul ăsta e că mulți oameni susțin că e pornografic sau că toată povestea ar fi doar despre sex. Și eu cred că poți să ai o asemenea părere dacă ești genul de om care face sex, dar e rușine să spună că face sex. Și e un subiect tabu despre care nu se discută. Bun, filmul ăsta e de fapt despre mult mai multe lucruri și un sinopsis pe scurt ar fi așa. Murphy e un student american care locuiește în Paris alături de iubita lui pe nume Electra. Ăștia doi sunt împreună de 2 ani și decid să facă un threesome cu vecina lor Omi, care e daneză. Problema e că Murphy și Omi încep o relație fără ca Electra să știe și, în cele din urmă, Omi rămâne însărcinată. Evident că chestia asta face ca relația dintre Murphy și Electra să se încheie într-un mod oribil. Murphy ajunge să se căsătorească cu Omi și toată lumea e nefericită. Sfârșit. E un film incomod, dar foarte bun și puteți să-l vedeți pe Amazon sau Vimeo. Mami. Filmul e regizat de Xavier Dolan și a fost lansat în 2014. Pe scurt, e vorba despre o mamă singură care se chinuie să își crească băiatul adolescent.
Băiatul are ADHD și uneori are crize de furie. Deci ăștia doi evident că se descurcă destul de greu singuri. În viața lor apare Kyla, vecina de vis-a-vis, care se oferă să îi ajute cu absolut orice și oricând, așa că cei trei încep să petreacă tot mai mult timp împreună. Chiar dacă sunt destule probleme, povestea asta e foarte frumoasă, pentru că astea trei personaje își găsesc un soi de echilibru împreună și speranța că dacă ai oamenii potriviți alături, se poate trece peste orice. Din distribuție fac parte Antoine Olivier Pilon, Anne Dorval și Suzanne Clément. Filmul e disponibil pe Mubi. Moartea domnului Lăzărescu. Filmul e regizat de Cristi Puiu și a fost lansat în 2005. Aici chiar nu e cazul să intru în prea multe detalii, pentru că fie că am văzut sau nu filmul, povestea sigur ne e foarte apropiată. Pe scurt, e vorba despre domnul Lăzărescu, care pe parcursul unei nopți moare câte puțin în spitalele românești. Toată povestea asta arată contextul amuzant și totodată trist rău de tot, în care încă trăim, chiar dacă au trecut deja 15 ani de când a fost lansat filmul. Din distribuție fac parte Ion Fiscuteanu, Dana Dogaru, Doru Ana, Luminița Gheorghiu, Gabriel Spahiu și Alina Berzumțeanu. Filmul e disponibil pe Cinepub și Netflix. Aici se încheie prima parte a clipului despre filmele mele preferate din toate timpurile și partea a doua urmează săptămâna viitoare. Până atunci, cam asta a fost. Dacă v-a plăcut acest clip, puteți să-mi dați un like, un share, un subscribe și ne vedem data viitoare. Ciao! Am auzit sunete din telefon cumva? Ce face acolo? Nu e bine, nu e ce trebuie. It's groundbreaking. Din distribuție fac parte Emma Stone, Ryan Reynolds... Alo! Ar fi vrut! Din distribuție fac parte Emma Stone, Ryan Reynolds... De ce? De ce? De ce face parte din distribuție Ryan Reynolds? Păi dacă nu pot să zic altfel, îl photoshopez pe afiș. Îl pun pe el. Din distribuție trebuie să trec peste acest moment. Ryan Gosling. M-am și încălzit de la râs. Gata. E suficient. La mare. Filmul... Ai respirat pe replica mea. Pe scurt, e vorba despre domnul... Bro!